Tu știai asta despre BMW X6 G06? Iată câteva informații interesante mai puțin cunoscute pentru BMW X6 G06. BMW X6 este adesea acreditat ca fiind primul model din segmentul Sports Activity Coupe, care combină caracteristicile unui SUV cu liniile elegante ale unei mașini coupe. Acest concept inovator a fost introdus pentru prima dată odată cu lansarea primei generații X6. Iluminare iconică. X6 G06 dispune de iluminare iconică, inclusiv faruri laser opționale. Aceste faruri cu tehnologia laser oferă o luminozitate superioară și o distanță mare de iluminare, contribuind la siguranța pe timp de noapte. Performanța modelului M. BMW X6 M50i și BMW X6 M sunt variante de performanță a lui X6 G06. BMW X6 M50i este echipat cu un motor V8 twin turbo cu o putere impresionantă, în timp ce BMW X6 M dispune de un motor V8 și caracteristici de performanță de top, precum transmisie integrală M Steptronic și transmisie integrală M X-Drive. Dorești să verifici dacă kilometrii mașinii tale sunt reali sau dacă mașina pe care ai de gând să o cumperi a avut vreo daună în trecut, poți să verifici aceste informații pe Car Vertical doar cu serie de șasiu. Și nu uita, dacă folosești codul APOPE sau linkul din bio, îți aduce 20% reducere la fiecare raport cumpărat.